Toamna cel mai colorat în Otimp a poposit și în acest an la grădinița numărul 12 din Alba Iulia. Evenimentul a fost marcat prin organizarea unui festival al toamnei la care au participat toți preșcolarii grădiniței, alături de părinții care au dorit să se antreneze în cele mai diverse și plăcute jocuri dedicate toamnei. Devenit deja o tradiție, festivalul toamnei a transformat grădinița numărul 12 din Alba Iulia într-o adevărată oază de bogăție cu fructe și legume specifice anotimpului recoltei, iar cei mici au purtat costume simbolice. Odată cu sosirea zânei toamnă, cea care le-a adus copiilor vestea că a sosit anotimpul recoltelor și al pregătirilor pentru iarnă, preșcolarii au recitat și au cântat cele mai frumoase poezii și cântece dedicate toamnei. Toată setita ca vară au lucrat izol în seară. Doamna a luat bucate, au și fructe și bucate, pere în panere. Fructe bune și cutui amărui cu puf galben ca tepui și tot felul de legume de noi le mai știu de nume. Dus la noi în sat, multă bucurie, grâne bune și de soi, cea la toți în parte, care le abia mai pot sații greșei poarte. Sărbările au continuat cu jocurile distractive, iar transportul cartofilor, cursa cu saci, culesul fructelor sau dansul verzelor au fost doar câteva din activitățile în care au fost angrenați atât copiii cât și părinții acestora. Ce întreaga vară au lucrat din zori în seară. La finalul sărbării, preșcolarii au fost răsplătiți cu diplome, bomboane și fursecuri, dar nelipsite au fost cele mai sănătoase fructe și legume specifice toamnei.